Aici la Poșaga de sus era odată un om. O trăi mult, l-am cunoscut eu bine, unul Dida, așa îi zicea, Dida. Și tă mereu oamenii de pe aici de cerea bani la el împrumut. Știi? Da. Și nu-i dea banii niciodată când merea după bani. Zicea ce vine pe atunci, după bani. Și mereau oamenii pe atunci și le dea bani. Și apoi dacă îi da banii, el avea câștig că omul mi-a dat ceva, cam o tă după bani și așa, de mereu. Și chiar și eu l-am observat odată pe ăla, că pe ăla era acasă la omul ăla. Dar când bea apă, lua apă cu paharul din găleată să bea și se făcea că vede un gunoi în apă și o vărsa jos, apa din ulcea, puțin așa. Și când mânca, din priceva, prima dată când lua cu lingura, iară se uita în lingură și țepa jos. Știi? Dar oamenii nu-l observa că gândea că are un gunoi în lingură, o apă, știi? Dar eu am crezut că numai așa ceva, știa la ceva. Odată a avut un copil din Poșaga, al lui Moșar Ion Formătie. L-a dus ca picior de suflet, că ăla n-avea copii. Știi, Dida ăla. Mai el cum era. Și copilul odată o zic că a văzut un șoarece în casă umblând, mâncând ei la masă și o zice, nici un șoarece. Dar au făcut Dida, lasă că l-a prins ea mâța, știi? Bine. Odată a zis că eu văzut un șoarece alb pe gura că ne ieșind, copilul. Copilul spunea pe aici, pe la noi, că nu o să mult acolo, să vii înapoi de acolo. Da, bine. Și când i-a murit muierea a lui, a fost o popă de la luncă, de un gropat-o. Și Dida nu a mers la groapă cu un gropat-o acolo în grădina șurii, în grădina căsii. Și-a pus-o cu capul către răsăritul. Că nu-i sclopul către răsărit cu capul, cu picioarele și cu capul asta alături, că așa se pun morții. Și-a zis Dida către gropaș, puneți-o cu capul încolo către răsărit. Popa nu a vrut să o pune și-a zis, duceți și spuneți la Dida să vie aici și nu știu ce. Dida i-a zis, spuneți-i să o puie cum îi spui eu. Și așa au pus-o, popa. Zice, nu știu. Nu, bine. Acum, ce să vă mai spui? Unul de aici, de la noi, Botaș, Zaharie, era om mai sărac, știi? Și-a cumpărat și el un ciur de la de ales grâu. Când se samine oamenii primăvara și-a mers pe acolo la orăș, că era, da, avea greu pe acolo, mult atunci. Și o să la Dida, la el acolo în casă și acolo veneau oamenii de... Alegea grâu la el. Odată Sfinte Povescu, Dida, au zis că el, chiar te Grigore, ce să fac eu să am și eu banii? O să cătă el. Dar face cătă el, îi spune, mă, zice, știi ce să faci? Când ai o găină și ai o puică neagră, de găină, adică o găină neagră, o puică de alea, să grijești de ea când ouă prima dată. Când ouă prima dată și
să iei ou și să-l crocești. Când o ieșit puiul, puiul zice către el, pentru ce m-a adus pe lume? Pentru bani, zice omul ăla, pentru bani, e bine. Te duci la târg și dacă te duci la târg, înconjură târgul roată odată, așa, tot pe din afară. Și atunci până târg pe acolo, stai, e povesti cu oamenii și nu, așa ca la târg. Atunci când bagi mâna în șăpul ăsta, ai bani. Când bagi mâna asta, ai bani. Știi? O zic către el. Atâta eu spun până acolo. Dar dacă e aici, să vrei să te lași de el, știi de puiul ăla, adică e vorba. Zice, cumpără o năprămuță faină și îl învăluie acolo o năprămuță și o bagă în jăb și lasă un tic cu jăbul, năprămuța peste jăb, să ți-o furie cineva. Din jăb merâm pe acolo. Și atunci puiul strigă, nu mă lăsa că mă fură, nu mă lăsa că mă fură. Tu să te duci către acasă și să dai vasele cu gura în jos și să te încui în casă și să nu vrei să mai lași. Atâta eu spun Dida. Da, omul când striga puiul nu mă lăsa că mă fură, îl lăsa să-l fure. Ia, lăsați voie, că știu că ea o pune frămuța să-i spune. Adică ce-o mai fost de acolo încolo, nu știu eu că cum a fost treaba. Cu Dida, cu ăla, dar într-adevărat avea bani. Avea bani, da la bani, împrumut. Eu că ce-o părea de boi, cum am 100 de milioane. Că așa era, cum era boi atunci. Dar pe... Cum o fost, nu știu, dar așa cum o spui eu povestea.